Iubite frate muritor, de vei vedea un călător, umblând pe drumuri singurel, desculți, flămând și însetând, te rog să ai milă de el, că poate-i un călugăr. de întâlni la vreo răscruce un om străin, ce-ar vrea să puce departe, undeva în lume, de vezi mereu, oftând din greu, să nu-l întrebi atunci de nume, că poate-i un călugăr. De vei vedea trecând prin sat, un om cu capul a plecat, Cotrai goală în mâna lui, te rog acum să ieși în drum Și un cuvânt mai bun să-i spui, că poate-i un călugăr. Sau când e fric și plouă afară, de vei vedea că așteaptă în gară Un călător înfrigurat. Nu-l judeca cu gura ta? De ce e trist și îngândurat Că poate-i un călugăr? De vei vedea în multe rânduri Un om la muncă stând pe gânduri, Privind cu ochi în depărtare, Mereu tăcut și abătut, Nu-l întreba ce cat în zare, Că poate-i un călugăr. Iubitul meu, nu te-nădoi, Ce dacă tu vei întâlni, un om în lume fără rost, Ce plângea des, neînțeles, Să știi, iubitul meu, că a fost În viața lui călugăr. Ca că acela care a trăit și în mănăstirea a bătrânit, Orice i-ai spune și i-ai da, Să nu socoți, că o să poți, Să-i schimbi cumva inima sa, Căci el e tot călugăr. De vei cânta de bucurie, de asta el nu vrea să știe. De jale de îi vei cânta, el tot mereu, oftând din greu, plângând încet va suspina cu lacrimi de călugăr. Când dorul lui de Dumnezeu, oriunde ar fi, el tot mereu, va plânge singur fără tihnă și nimenea nu va putea între străin să-i dea o dihnă, căci încă-i tot călugăr. Deci nu că ta să-i mângâi plânsul, ci să suspici și tu cu dânsul. Căci el de atâta pribegie, de tot uitat și îngândurat, va plânge mult după pustie, căci este tot călugăr. Iar dacă lumea-l va înșela, tu, frate, nu te bucura, nici să vorbești de el oricui, căci el oricând, mustrat de gând, se va scula din calea lui. Căci încă-i tot călugăr, iar dacă va îmbătrâni, și în lume, frate, va muri, să-l pui atunci într-un mormânt, și nimănui să nu mai spui că sub acest trăind pământ se află un călugăr.